Bună seara și bine v-am găsit la o nouă emisiune. Astăzi vreau să vorbim despre angajați și mai exact procesul de recrutare și mai exact procesul de recrutare în lumea post-COVID. Înainte, hai să spunem că era mai simplu, cumva, să zicem, cumva. În sensul că venea angajatul, îl puneai la un interviu, două interviu, trei interviuri, vorbeai cu el, îți dădeai seama mai ușor, cumva, despre ce e vorba. Doar că a venit COVID-ul și sunt două mari avantaje în a lucra cu cineva 100% online. Unu, poate să nu fie neapărat din orașul în care ești, ceea ce poate însemna și de multe ori nu e deloc neglijabil, costuri mai mici. Și doi, ok, ce se întâmplă dacă la un moment dat, nu știu, poate vine, Doamne ferește, un val 4, dacă... Dar în ultima instanță companiile s-au obișnuit și lumea s-a obișnuit să lucreze remote sau chiar 100% remote. Doar că apare o problemă. Dacă până mai ieri, ca să zic așa, te vedeai față în față cu angajatul, cu candidatul și îl evaluai mai bine sau mai ușor, acum e un pic mai greu să le evaluezi strict. Ok, faci un zoom, două zoomuri, dar cât poți să-ți dai seama după două zoomuri, să zicem. Și atunci apare o nevoie. Nevoie de a avea, de a afla mai multe despre persoana pe care vrei să o angajezi, mai ales dacă poate nu angajezi pe cineva cu un post minimal, ci chiar e o poziție ceva mai serioasă. Și atunci ai nevoie de ceva mai mult. Să verifici ceva mai mult la candidatul respectiv, care nu te poți vedea, repede, decât poate doar pe Zoom, că poate e în alt oraș, și care ai trebuit să-i pui în mână niște date importante sau, nu știu, o secțiune, ceva important din compania ta. Și atunci, evident, că e nevoie de mai mult. De asta aveți în platou, Laura. Bine te-am găsit! Bine te-am găsit, Radu. Mulțumesc că sunt astăzi aici. Cu plăcere. În esență, există un, hai să spunem, proces. Cred că e corect spus proces. Da. În esență, dacă vrei, un proces care se cheamă background screening și care nu e ceva inventat de azi de ieri, mai ales nu în România, și care în esență înseamnă un proces de verificare al unui angajat. Presupun că cea mai mare logică, să zic așa, procesul ăsta e atunci când candidatul respectiv este pentru un post ceva mai important. Bine, probabil că poți să faci și pentru un post de, nu știu, întorcător de mici online, să zic așa. Mă rog, dar logica e că atunci când vrei să angajezi pe cineva pe o poziție mai serioasă, cu atât mai mult cu cât poate din poziția respectivă are acces poate și la niște date confidențiale, care sub nicio formă nu ar trebui să iasă din compania respectivă și dacă iese, e vai și amar. Și atunci, în esență, ce înseamnă un proces de background screening, ce înseamnă efectiv pe românește verificarea candidatului și cam cât ar costa, da? Hai să începem de la început. Ce înseamnă? Procesul de background screening reprezintă verificarea informațiilor din CV-urile și din trecutul profesional al candidaților. Cumva este o parte foarte importantă a procesului de recrutare. Și apropo de ce spuneai că nu e un proces inventat de ieri de azi, el există în state și în UK de undeva de peste 30 de ani. Există și legislație in place care să suporte acest proces și se întâmplă pentru... E un proces common pentru majoritatea joburilor din țara respectivă. La noi este destul de la început procesul, dar pare că ia amploare în ultima perioadă, ceea ce mă bucură super mult. Pentru că e mult mai, adică dacă e 100% online, vrei să știi ceva mai multe despre ăla care te vezi doar online. Exact, exact. Și apropo de ce spuneai mai devreme, din ce am observat din discuțiile pe care le avem cu clienții noștri și din profilele pe care le verificăm, procesul se adresează atât managerilor de top, cât și oamenilor care candidează pentru roluri entry level. Uh-huh. Avem clienți care verifică toți angajații din companie, de la persoana de la recepție până la cel mai înalt manager și trec pe toți prin procesul de verificare, bineînțeles, cu aspecte diferite în funcție de senioritate, de dificultatea rolului pe care urmează să îl aibă și alte considerente la alegerea fiecărui client, dar e pretabil pentru toate rolurile. Și ce am observat și e foarte important la clienții care aleg să-și verifice toți
colegii, toți viitorii noi colegi, este faptul că se creează un sentiment de încredere și de apartenență. Și în momentul în care apare un coleg nou în firmă, care știe că a trecut prin procesul de background screening și intră într-o echipă în care toți ceilalți colegi au trecut prin același proces și ajunge să lucreze cu ei, se setează de la început premisele pentru o relație foarte de încredere și foarte strânsă între viitorii colegi. Acum, procesul ăsta sună așa un pic ca un fel de, nu știu, verificare sau verificare la fisc a datelor. Spuneai că diferențiatorul major este candidatul respectiv știe, adică nu o faceți așa pe ascuns ca niște, ca detectiv sau spion, ceva de genul ăsta, ci pur și simplu un proces de care candidatul știe și poate chiar participă la el. Da, este un proces foarte transparent care se realizează întotdeauna cu acordul candidatului. Fără acordul din partea lui nu facem niciun demers pentru verificare. Și este un acord scris pe care, pentru a fi în acord cu dispozițiile GDPR, ne asigurăm și că candidatul înțelege foarte bine despre ce e vorba, care sunt pașii, ce date prelucrăm, ce se întâmplă mai departe cu ele și cumva e ținut la curent pe tot parcursul procesului cu ceea ce se întâmplă. Ok, acum candidatul trebuie să și semneze. Da. Se întâmplă candidatul să zică nu vreau? Da. Se întâmplă, nu atât de frecvent. Am avut de-a lungul timpului câteva cazuri în care candidații nu au vrut să semneze, însă după discuții cu noi în care le-am explicat mai clar ce înseamnă procesul, ce se întâmplă, de ce e folositor acest proces și cum poate să-i ajute până și pe ei în procesul de recrutare, au semnat și am mers mai departe. Deci în ultima instanță ce-mi spui e că până acum n-ai avut niciun candidat care să zică nu vreau și să rămână fix așa. Da. Au mai fost candidați și știm de la clienții noștri că au mai fost candidați care în momentul în care află în primele discuții cu echipa de recrutare că urmează să treacă prin procesul de background screening, renunță. Aha. Pentru că își dau seama că vor fi găsite anumite aspecte defavorabile lor. Aha. Și ăsta este un punct foarte important pe care anumiți clienții noștri îl folosesc încă din procesul de recrutare, menționându-le candidaților încă de la început că urmează și acest proces de background screening. Ei, practic, se asigură că îi filtrează pe anumiți candidați care ar putea să le cauzeze probleme ulterior. Aha, adică pe ideea că cumva dacă e cineva care știe că ar putea avea ceva de găsit, ceva nasol, renunță din prima că exact, realizează exact. Că... Da. Aha. Ok. Bun, asta poate să aibă, e un fel de, ar putea să fie un avantaj fără să și plătești, adică, pur și simplu, la ameninț și după aia, las că nu te verific, dar măcar te ameninț că te verific. Nu e o amenințare, este doar o informare, cumva, a candidatului a ceea ce urmează să se întâmple. Da, depinde cât de diplomat vrei să o spui. Aș reveni un pic la partea cu amenințarea. Nu e o amenințare, e o informare pentru că scopul nostru nu e să căutăm nod în papură și să găsim greșelile, inadvertențele sau alte posibile probleme din CV-urile oamenilor sau din trecutul lor profesional, ci e cumva să-i confirmăm angajatorului că a făcut o alegere bună și că are toate premisele ca acel candidat să meargă mai departe și să intre într-o echipă și să performeze la nivelul optim. În ce constă procesul? Constă efectiv în verificarea, cum spuneam și mai devreme, informațiilor din CV și a trecutului profesional în mai multe zone și în funcție de aceste zone sunt mai multe aspecte în care se poate intra mai în detaliu. Cel mai important și cel mai relevant pentru clienții noștri din ce observăm noi este zona de experiențe profesionale anterioare. Unde se ia legătura cu... Adică ce au lucrat spre postul similar în companiile trecute. Exact, exact. Și aici luăm legătura cu foștii angajatori, de cele mai multe ori cu departamentele de HR și confirmăm perioada, poziția avute de candidatul respectiv și luăm și referințe, care sunt foarte revealing pentru viitorul angajator. Referințe cu privire la performanță, cu privire la relația cu ceilalți colegi, nu știu dacă au fost probleme sau alte aspecte de genul acesta nefavorabile și le includem în informațiile pe care le dăm mai departe clientului. Adică gen e puturos, chiulea și nu prea își făcea treaba. Da, sau pot să fie și referințe din zona foarte pozitivă în care să aflăm că au fost candidați cu care s-au descurcat foarte bine în echipă, care erau lideri adevărați, care inspirau pe oameni și de multe ori observăm că clienții noștri, dacă reușesc să folosească bine aceste referințe și informații pe care le primesc în raportul de verificare, pot să customizeze rolurile pentru viitorii candidați și să se folosească exact de punctele lor forte pe mai departe.
De curiozitate, așa, marea majoritate a candidaților care sunt verificați obțin referințe bune sau proaste? Aș zice că majoritatea obțin referințe bune. Dar posibil atunci... cumva să fie un fel de survivor și bias al procesului de recrutare? Adică să ajungă la tine doar ăștia care sunt cât de cât ok? Sau dacă ar fi să îi verifici pe toți, ar ieși și mai nasol, doar că îi verifici doar pe cei buni? Depinde foarte mult. Este și o componentă importantă a felului în care se desfășoară procesul de recrutare până la acel moment sau cum urmează să se desfășoare pe mai departe, dar în același timp ține și de, nu știu, calitatea persoanelor și a companiilor care aleg să facă acest proces, pentru că își selectează cu multă grijă viitorii colegi. Deci, din când înțeleg, practic, nu e un fel de etapă intermediară, ci e ca un fel de confirmare finală, practic, a procesului de recrutare mai curând. De cele mai multe ori, da. Pentru că clienții noștri, în general, aleg să facă acest proces după ce candidații au trecut deja prin interviul de HR, prin interviurile tehnice și apoi vine procesul de background screening ca o confirmare. El poate deci fi, sunt deja filtrați. Da. El poate fi inclus în orice parte a procesului de recrutare, dar cumva am observat clienții noștri preferă să ajungă deja în etapa în care au o idee că este ok candidatul pe cerințele lor și apoi să vină confirmarea de la noi că într-adevăr totul e ok și pot să meargă mai departe. Bun, asta mă gândesc poate și pentru că în esență e un proces care are un cost și atunci vrei să minimizezi într-un fel costul respectiv și atunci nu îl faci pentru toți cei care îți trimis CV-uri, știi? Adică întâi treci prin CV-urile alea. Cam cât durează? Sau hai să întreb altfel. Cam ce presupune? Spune că există procesul ăsta, se poate face procesul ăsta și pentru candidați pe joburi mai micuțe, dar și pentru joburi foarte înalte. Cam cât durează pentru joburile mici și ce presupune și cât durează și ce presupune pentru joburile mai înalte? Pe lângă zona de experiență de care povesteam, mai sunt și alte zone mai mari, de exemplu zona de educație, unde similar luăm legătura cu instituțiile de învățământ și confirmăm că într-adevăr diplomele pe care le avem sunt reale și se potrivesc cu informațiile din CV. Și aici, spre surprinderea noastră, din când în când mai găsim diplome false de la candidați, cu toate că ei își dau acordul ca noi să realizăm aceste verificări, ne trimit diplomele și ei știu că noi o să le trimitem mai departe la facultate și totuși am avut câteva cazuri de diplomă falsă de-a lungul timpului. Ei știau, candidații știau că sunt false? Probabil că da, adică... Că mă gândesc că poate să mai sunt facultăți de-astea particulare care... Nu. Adică erau diplome false în sensul în care erau schimbate numele de pe o diplomă care exista în arhiva facultății sau era o diplomă fabricată de la zero. Pe Photoshop, adică... Da, adică nu erau diplome de la universități neacreditate sau nu știu, ceva de genul acesta. Interesant, mai sunt și de ăștia. Și ca partea, deci odată, verificați instituția de învățământ și că totul e ok. Ca partea experienței, ce îmi presupune verificarea experienței? Doar discuții cu fostele locuri de muncă? În mare parte da. Pe lângă partea aceasta mai avem și o discuție referitoare la experiențele de voluntariat, care în special pentru roluri entry level sunt de foarte mare ajutor. Mai sunt și verificări pe care le facem în zona de membership of professional bodies, numim noi partea asta. În român ar fi cumva apartenența la diverse corpuri profesionale. De exemplu, cum este corpul medicilor stomatologi sau cum sunt organizați contabilii și alte aspecte. Deci sindicat. Nu știu dacă neapărat e cea mai bună expresie sindicat, dar sunt anumite zone de astea unde organizații profesionale. Exact, și că sunt înscriși acolo de multe ori pentru că și trebuie și vezi ce au făcut pe acolo, dacă au făcut ceva sau dacă n-au făcut sau, mă rog, ce s-a făcut pe acolo. Da. Aha, ok. Acum, da, două direcții. Unu, ce sau cât la sută din activitatea se poate face automatizat? Există și chestii pe care le puteți face automatizat sau aproape totul înseamnă efectiv muncă umană de teren sau de telefon? Sunt și aspecte care pot fi automatizate în funcție de cum se organizează efectiv toate verificările și partea de făcut raportul și transmis mai departe informațiile, dar sunt și aspecte care nu pot fi automatizate. Nu știu, spre exemplu, discuțiile pe care le avem cu anumite persoane de HR sau cu anumite doamne secretare de la instituțiile de învățământ, din păcate nu pot fi automatizate nici în state și nici UK, unde procesul e
foarte bine împământenit, nu s-a ajuns la, la această automatizare. Dar cine știe, pe viitor poate reușim. Bun. Acum, cam cât costă aproximativ procesul ăsta? Cât îl costă pe un angajator? Depinde de aspectele pe care le verificăm. Și aici noi avem 3 pachete standard pe care le recomandăm clienților să înceapă cu ele, să testeze sau să cumva sunt făcute pe baza experiențelor noastre de până acum și pe baza cerințelor pe care le-au avut clienții noștri de-a lungul timpului. Și prețul depinde foarte mult și de experiența persoanei și de rol și de aspectele, aspectele pe care le verificăm. Pachetele pe care le avem noi pleacă de la 150 de euro per candidat și ajung până la 1000 de euro. Iar acesta, din urmă, include toate verificările pe care noi putem să le realizăm pentru un candidat. De obicei, se folosește pentru rolul de top management, pentru că, efectiv, trecem prin tot. Există și ceva din procesul ăsta care să testeze sau, hai să-mi spun, să testeze, să dovedească cumva caracterul unui și nu doar pregătirea lui, pentru că, în esență, un candidat, din punctul meu de vedere, trebuie să aibă două lucruri. Unu, skill-urile necesare, că până la urmă pentru aia îl angajezi, dar, în ultimă instanță, și caracterul, pentru că degeaba ai skill-urile bune dacă nu ai caracterul potrivit. Ok, dacă ai caracterul absolut praf, angajezi unul absolut praf cu skill-urile bune, dar el e absolut praf. Zicea Jordan Peterson, știi, dacă un foarte muncitor cruc, e tot un cruc, dar că e foarte muncitor, știi? Și atunci nu vrei să angajezi un... Și atunci, verificați cumva și personalitatea lui? În zona de personalitate nu intrăm, dar sunt anumite aspecte legate de zona profesională care se văd din partea de referințe. Și acolo sunt întrebări legate de relația cu colegii, de performanțe, de cum și-a fost relația cu managerii, dacă ar colabora din nou pe viitor. Și atunci acoperim cumva și zona aceasta. Pe lângă acest aspect, anumiți clienți ne roagă să-i ținem la curent de... cum decurge discuția noastră cu candidații pe parcursul procesului. Cât de rapid ne răspund la întrebări, câte întrebări pune ei la rândul lor și asta le oferă și lor anumite indicii despre cum este candidatul pe mai departe. Există ceva, ok, înțeleg că lucrezi efectiv și cu candidatul. Există vreun proces de interacțiune dinamică în care el poate să influențeze ceva la procesul ăsta sau e doar pur și simplu un automat care răspunde la întrebări și cam asta e tot? Avem colegele mele care discută direct cu candidații ca să le poată răspunde la întrebări, să le ofere informații cât mai complete despre proces și întrebări în cazul în care e nevoie. Și procesul nu e neapărat dinamic pentru că din momentul în care noi am primit CV-ul și consimțământul candidatului și alte documente de care mai avem nevoie, el practic nu mai are ce alte informații să ne dea pe mai departe, adică nu poate să influențeze în vreun fel restul verificărilor. Deci e doar o verificare atât la care el nu ia parte, sau poate doar așa, foarte, foarte pasager. Mai sunt situații în care ne asigurăm că informațiile care sunt puse în CV sunt corecte, pentru că se întâmplă de multe ori că oamenii să nu-și completeze cu atenție, să încurce anumiți ani, anumite date, anumite cifre între ele, și atunci luăm legătura cu ei să ne asigurăm că într-adevăr nu e vorba de o eroare de typing și că informațiile de acolo sunt ok. Și asta ne întoarcem din nou la ce povestea mai devreme, că scopul nostru nu e să căutăm nod în papură, ci să ne asigurăm că cumva să confirmăm informațiile din CV. Acum, dacă e să ne uităm un pic în partea cealaltă, să primim problema din punctul cealaltă de vedere, din punctul de vedere al unui candidat, ce ar trebui să-i faci? Bine, dacă ajungi în momentul respectiv, n-ai ce să mai faci, dar ce poți faci înainte ca să dai bine, să zicem, la un astfel de proces de background screening? Presupun că ai ceva timp, cumva, repede, nu ești fix în momentul ăla. Ai cumva timp să-ți repar cumva greșelile sau ceva de genul ăsta? Sau ce ar trebui să faci a la long term ca să ieși ok? A la long, mi se pare că honesty is the way to go. Sinceritatea și onestitatea sunt cheia succesului în orice job și indiferent că se întâmplă procesul de background screening sau nu, ele ar trebui să existe. Nu se întâmplă asta tot timpul, că na. Dar ce poate face un candidat ca să se pregătească pentru procesul de background screening este doar să arunce o privire prin CV-ul lui, să se asigure că informațiile pe care le-a trecut acolo sunt conforme cu realitatea.
Și m-aș gândi că să aibă, nu știu, relații bune la locurile de muncă. Nu neapărat, pentru că noi facem aceste verificări independent de candidat. Adică noi mergem direct către departamentele de HR și de acolo intrăm în legătură cu foști colegi, cu foști manageri ai candidatului și apelăm la persoanele de contact de la candidat doar în situația în care nu reușim noi independent să luăm informații de la ei. Pentru că, într-adevăr, în momentul în care cineva îți spune, uite, sună-l acest număr, el este fostul meu manager, poți să afli toate informațiile de la el, nu are aceeași credibilitate ca în momentul în care noi reușim să ajungem la acea persoană direct. În mod independent. Da, bine. Ok, mai o să zicem imediat publicitatea, dacă ce vreau să spun e că să ai grijă să nu neapărat să menții relații bune, ci să când ești la job să-ți faci treaba bun. Exact. La un moment dat când vei pleca de la jobul ăla, că probabil mai devreme mai târziu vei pleca, aia să zic că da, a fost ok, știi? Da. Cam asta era ideea. Continuăm însă momentan publicitate. Despre vacanță și despre plăcerea de a fi împreună. Despre sistemul de educație din România, despre ce alternative sunt și dacă este în esență un sistem cu adevărat folositor. Domnule Adrian Năstase, sunt onorat să vă am în platoul Sfere de Interes. Cum să facem bani? Cum să ne îmbogățim? Pe vremuri naufragiații scriau ceva pe un șervețel pe treaba lor, pe ce, băgau într-o sticlă, îi puneau un dop, o astupau cumva și o aruncau în ocean. Și dintre ei au mai avut șansa să fie găsiți. E bine, cam așa sunt multe din emisiunile acestea. Corpul nostru fizic este un câmp energetic. O emisiune despre simplitate și echilibru în viață. La ce să fim atenți și ce soluții avem la îndemână pentru a trata anxietatea? Să fii aici și să avem publicul, să-ți simtă vibrația, să-ți simtă emoția și să te audă vorbind și cântând. Se pregătește și Timișoara, capitală culturală europeană, se pregătesc foarte multe lucruri. Spuneam că lumea se împarte 99% lumină, 1% întuneric. De această dată mi-am propus să vă fac poftă de sport. Pentru că e vară, pentru că e ziua lungă, pentru că avem timp. Despre dansul feminin și masculin, cât se poate de terestru. Am revenit la Canal 33 cu telenovela momentului, transferul lui Leo Messi de la Barcelona la PSG. Înseamnă puterea sacrificiului, dar și puterea renașterii spiritului de luptător în arenele sportive. Mulțumim că ne-ați primit la dumneavoastră. Că eu nu cred că în ultimii ani am mai avut o situație atât de complexă. Despre oameni care ridică România pe culmile internaționale. Astăzi am pregătit o shawarma cu de toate pentru suflet de femeie. Astăzi avem o temă mai specială, clientul român între karma și liberul arbitru. Cred că căldura ne-a toropit pe toți și nu aveam în minte decât concediu și vacanță. Da, totuși ruleta pasiunii nu trebuie să lipsească din casele dumneavoastră joi la ora 18. Acest eu fuge pur și simplu undeva, într-o imagine. Am văzut, de exemplu, date foarte bune în ceea ce privește numărul de investitori noi la bursă. Discutăm despre blogări și bloguri. Cum vedeți responsabilitatea bloggerilor în crearea de opinie? În această seară am să vă prezint... Am revenit. Bun, uite că vorbeam în pauză, o chestie super importantă. Acum, toată lumea e cu social media. Toată lumea e pe social media. Ok, că până și bebelușii de 2 ani sunt pe social media.
Nici nu știu să tasteze, dar sunt. Mă rog. Învață să posteze înainte să scrie. Bun. Ideea e în felul următor. Clar, toată lumea acum e pe social media. Toată lumea pune mai mult sau mai puțin despre ei pe social media. Mi-ai spus ceva foarte important. Că verificat și postările sau profilul omului respectiv de social media. Acum, e clar că există un fel de mix între viața mea privată și partea pe care o expun din viața mea privată și activitatea mea profesională. Doar că dacă la un moment dat ajung să pun prea mult sau să fac prea multe bălăcărie pe Facebook sau pe ce social media sunt eu, Instagram, nu știu, care o fi, nu contează. Dacă ajung să pun prea mult, la un moment dat s-ar putea să aibă un impact negativ asupra performanței mele sau imaginii mele, dacă vrei, de business. E, întrebarea e clar, ce verificați în social media, cât de mult în urmă vă duceți și ce anume e, dacă vrei, ce are impact negativ, să zicem așa, la modul general, unde ar trebui, bine, sunt trei chestii mult de spus, unde ar trebui să se oprească practic cineva care la un moment dat se gândește, bă, uite, acum am 18 ani, nu știu, petrec, am 20 de ani, petrec, mă distrez foarte bine, pun pe social media toate prostiile, la un moment dat s-ar putea să se întoarcă împotriva ta, unde trebuie să te oprești? Aici depinde de fiecare în parte, de fiecare angajator, de cultura companiei, de rolul pe care persoana urmează să se angajeze. Ce facem noi și la ce ne uităm cu foarte mare atenție este să nu existe conținut în social media care să se poată reflecta negativ asupra imaginii viitorului angajator. Uh-huh. Și ne referim aici la postări discriminatorii, postări rasiste sau tot felul de alte informații puse în social media care cumva ar putea să se întoarcă împotriva angajatorului. Uh-huh. Pentru că mai nou tot ce postează angajații unei companii în social media reprezintă cumva și compania. Și uh-huh. în funcție de persoanele care se uită și în funcție de rolul pe care l-ai în cadrul companiei, poți să ajuți sau să nu ajuți compania din punctul ăsta de vedere. Uh-huh. Cât de mult vă duceți înapoi în timp ca să verificați? Mergem destul de mult în timp, în funcție și de rolurile pentru care ne uităm la aceste aspecte, dacă nu știu, avem anumite indicații speciale de la clienții noștri în zona de social media. În zona de media mergem în multe pagini de Google și alte motoare de căutare. Se spune că dacă vrei să ascunzi un cadavru, l-ascunzi pe cel mai bine pe pagina a doua din Google. Noi trecem de pagina a doua de Google mult, deci... Deci găsiți multe cadavre. Exact. Bun, acum, pe zona asta de social media, aici chiar se poate modifica, adică aici există efectiv candidatul poate și el să întreprindă ceva. Voi vă apucați și verificați și zice, uite mă, am găsit postările astea de acum 2 ani când ai făcut tu beție aia și nu mai știe ce ai postat și ai postat toate prostiile alea. Poate să le șteargă chestiile alea dacă vrea. Sau ați ajuns și în situația asta în care, să zicem, vă întâlniți la, nu știu, să zicem, un fel de masă, cumva rotundă. Voi, angajatorul și candidatul, să vă uite, am găsit chestiile astea din social media. Poate că ar fi bine să dispară. Se întâmplă și cazul de genul ăsta? Da. Se întâmplă și am învățat din experiență că în situația în care găsim anumite aspecte negative, să zicem, în zona de media și social media, să facem print screen-uri după ele și să le păstrăm în folderul candidaților, pentru că s-a întâmplat de-a lungul timpului să includem link-uri către diverse aspecte. Așa, să dispară. Da, și apoi să dispară. Aha. Dar, în ultima instanță, candidatul nu... Știu că există, din punct de vedere al legislației, o chestie care se traduce în română gen dreptul de a fi uitat sau ceva în ăsta, right to be forgotten. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, candidatul poate să zică, ori am dreptul să fiu, să mai am și eu momentele mele de prostie. Aia, n-am gândit-o prea bine, aia, nimeni nu-i perfect. În cazul în care e de acord, da, mă, uite, nu sunt prea mândru de chestiile astea, hai să le ștergem și uităm cu toții de ele. Se poate face în felul ăsta să uităm cu toții de ele? Da, și avem cereri de la candidați care ne cer să le ștergem cu totul toate informațiile pe care avem despre ei și noi potrivit GDPR o facem, da. După ce ne asigurăm în prealabil că avem cererea foarte clar formulată de către candidat, că el înțelege exact ce se întâmplă în momentul în care noi ștergem datele, pentru că dacă noi ștergem aceste informații și el vine peste câteva luni, peste un an, peste doi, peste trei, să ne ceară mai multe detalii, noi nu vom putea să îi le mai dăm pentru că le-am șters și atunci e foarte bine ca ei să fie informați în partea aceasta. Se întâmplă destul de des? Nu e foarte frecvent. Ok. Ce
ce cazuri, așa, la modul general ai găsit și cam ce îi recomanda viitorilor candidați, mai ales cei care poate se gândesc să facă ceva, adică să meargă pe o carieră care să ajungă la nivel un pic mai înalt, nu neapărat lowest possible, ce să nu facă sau ce să nu posteze mai exact? În general, unde ai găsit cele mai mari, hai să zicem, probleme sau chestii mai urâțele? În general, probleme apar tot în zona de discriminare, de rasism, de comentarii negative la adresa foștilor angajatori, comentarii pe diverse forumuri, în diverse, nu știu, site-uri în care sunt către, nu știu, mediul de lucru sau anumite informații care n-ar trebui să fie în social media despre locurile anteriore. A, lucrurile acolo și nenorociții aia te exploatează, că nu neapărat informații sau de genul ăsta. Sau am o șefă nasoală care nu știu ce face. Și cât poate, nu știu, informații despre clienți, informații despre proiecte, informații care ar trebui să rămână cumva confidențiale și să n-ajungă în spațiu public. Dacă e să fie, să zică ceva de genul, ok, nu zice niciun fel de informație confidențială, dar spune am acolo o șefă care e super nasoală și care nu știu ce face și organizarea lor e super defectuoasă și chestii de genul ăsta e super nasol. Asta e ceva ce ar putea regreta sau e, să zicem, cumva fair? Cum spuneam, depinde foarte mult de viitorul angajator. Dacă ăla consideră că e nasol sau da, de cultura companiei, de ce are nevoie din rolul respectiv, de comentariu în sine. Noi ce facem prin tot procesul de background screening e că nu spunem asta e bine, asta e rău. Le transmitem mai departe. Noi transmitem informațiile mai departe și clienții noștri aleg pentru ei și decid ce să facă mai departe, având aceste informații puse la punct de către noi. Pentru că ei știu cel mai bine ce au nevoie, cum au nevoie să se întâmple lucrurile și noi suntem acolo sprijin pentru ei în procesul de luare a deciziei. Dar nu putem să o luăm pentru ei. Am înțeles. Că spuneai de cultură organizațională. În general, cine cer mai mult procesul ăsta? Firmele internaționale sau multinaționale sau și firme locale? Sunt și multe firme internaționale care aplică acest proces și în alte țări și atunci îl aplică și pentru colegilor din România, dar mă bucur tare mult să văd că sunt și companii mai micuțe, firme locale, care încep să folosească procesul pentru că înțeleg valoarea pe care o aduce și înțeleg că e un instrument prin care pot să-și cunoască mai bine angajații încă de la început. Dacă e să vorbim de cultură, cam care ar fi, să zicem, din punctul de vedere al informațiilor, să zicem că, ok, vine un candidat și găsești niște chestii, inadvertențe, nu știu, ceva pe acolo. Care ar fi diferențele din punct de vedere al culturii ale angajatorului la o multinațională și la o companie românească? În sensul că cam cum privesc chestiile astea diferite față de CV sau hai să spunem mici sau mai mari probleme, strict ca nivel conceptual, străinii față de români. Există vreo diferență? În sensul ăsta? Ce am observat din experiența noastră e că depinde foarte mult și de experiențele anterioare ale clienților cu procesul de background screening, pentru că în timp cumva își formează o intuiție cumva și un mod în care învață să folosească informațiile pe care noi le punem în procesul de background screening ca să își cunoască mai bine candidatul și să formeze rolul în jurul lui și în jurul personalității lui. Și atunci depinde foarte mult de cum reușesc să folosească și informațiile din CV. Pentru că e un instrument foarte valoros, dar în același timp e important și cum îl folosești mai departe. Practic ce îmi spui tu e că anumite companii au deja, să zice, un proces, ai o experiență pe angajare și atunci efectiv cumva procesul ăla vine doar ca o confirmare a unui alt proces pe care ei l-au mai bine sau nu pus la punct, ceva de genul ăsta. Cum folosim noi intern, pentru că toți colegii noi pe care îi aducem în companie trec prin procesul de background screening, e că ne uităm foarte mult la zona de referințe și la experiențe și ce găsim în zona de media și social media și aduc atât de multe informații în plus față de interviu, față de orice altă discuție pe care ai putea să o ai la interviu, față de orice exerciții, orice teste pe care ai putea să le dai acolo și sunt niște informații pe care le putem folosi mai apoi în a construi rolul persoanei respective. Așa, acum strict din punct de vedere al candidatului, să spunem, există un fel de, hai să spun, scor sau ceva din ăsta pe care ar putea să-l facă, să-l îmbunătățească, repet, nu în momentul în care, că atunci deja începe verificarea, e prea târziu, dar cumva înainte, nu știu, ceva să facă ca să dea în esență bine în viitor? Să fie onest și transparent, cum spuneam și mai devreme, cred că asta e secretul. Asta e secretul. Da. Cât de mult contează frecvența joburilor sau durata la joburilor trecute?
în pentru procesul nostru de background screening nu contează. Adică noi o să verificăm informațiile și nu menționăm în raport, nu știu, cu aspect negativ, atenție. Aha. Și a schimbat joburile foarte des. Da, exact asta. Da. Nu e un element pe care noi îl luăm în calcul, ci e un element la care să se uite din nou angajatorul. Aha. Deci, practic, e cumva, el decide dacă e o chestie care e, să zicem, importantă pentru el sau nu. Exact. Dacă s-a schimbat. Aha. Da. Aha. Ok. Bun. Acum, strict din punct de vedere al aspectului legal, în esență e o verificare. Ce drepturi efectiv are cel care e verificat și poate să zică după aia, fie efectiv în timpul, uite, chiar în timpul verificării, la un moment dat, stă, el zice da, sunt de acord. Și pe aia acasă și se gândește, nu mai sunt de acord. Se poate? Da, se poate. Candidații se pot răzgândi oricând în timpul procesului de verificare. Am avut candidați care s-au retras în mijlocul procesului. Exact. Da. A fost alegerea lor, noi am respectat-o. Candidații au toate drepturile din GDPR și toate drepturile legale asupra datelor lor, asupra informațiilor pe care noi le prelucrăm. Au dreptul să iasă oricât din proces, chit că noi am început, chit că, nu știu, noi am terminat procesul de ceva timp, pot să vină să ne ceară informații. Deci, există și informații la care candidații nu au acces? Nu. Noi, la finalul verificării, trimitem acest raport mai departe clientului și recomandăm clientului să discute deschis cu candidatul pe baza acestui raport, pentru că astfel se creează un punct de conversație între ei și un punct de plecare pentru anumite, pentru anumite aspecte, dar nu sunt informații la care candidații să nu poată să aibă acces. Ce facem, în schimb, este că în momentul în care luăm referințe, nu o să dăm numele persoanelor de la care am luat referințe. Adică nu o să spunem am luat referințe de la Ion Popescu, de exemplu, ci o să spunem rolul persoanei, pentru că am și avut... spuneți și firma? Da. Atunci s-ar putea să știe el despre cu cine ați vorbit. Da, doar că de-a lungul timpului am avut situații în care persoanele se ofereau cumva să ne dea referințe, tocmai pentru că erau referințe negative și se temeau de aspecte de genul acesta, și atunci încercăm să nu facem identificabil persoana care ne-a oferit aceste informații. Ce mai facem din punct de vedere legal, cumva, că întrebai dacă e legal procesul, e că noi suntem parte dintr-o asociație internațională, PBSA, Professional Background Screening Association. E o asociație care a pornit în state și acum are 10 de membri în toată lumea. Și în Europa eu sunt chair of the board pentru această asociație și mă bucur să văd că reușim să creștem și în alte țări din Europa. Sper eu să ajungem cumva la nivelul la care se întâmplă în UK. România, cum a evoluat așa, la modul grosir, cererea pentru genul ăsta de servicii? Și e vreo diferență sesizabilă de când cu work from home? În România a evoluat greu. Firma pe care o conduc, MyDid Consulting, orice cost pornit, în plus, da, nu e, da, nu e atractiv. A pornit în 2013 și a fost foarte greu să formăm piața, să educăm piața, să învățăm companiile, în primul rând, să ne răspundă la solicitări, să învățăm instituțiile de învățământ să ne răspundă cererilor. Acum, ușor, ușor, pare că devine un proces care e adoptat din ce în ce mai multe companii și mă bucur să văd partea asta. Cum spuneai și mai devreme, încep atât multinaționale să apeleze la proces, cât și companii mai micuțe care văd valoarea adăugată și înțeleg cum poate să-i ajute un proces de genul acesta. A evoluat cum? În evoluția activității de genul ăsta? S-a sezizat vreo diferență notabilă referitor la work from home și COVID? În sensul că a influențat cumva piața, fie pozitiv sau fie negativ, piața de cereri de genul ăsta? În momentul în care, la începutul pandemiei, a fost un moment destul de dificil pentru toată piața de background screening, atât din Europa, cât și din toată lumea, vorbeam cu colegii de la asociație și toată lumea îmi spunea că sunt cu foarte multe angajări puse on hold și companii care nu mai aveau roluri deschise, în piața asta a suferit o lovitură destul de mare, da. Presupun chiar la început, atunci când a fost lockdown, exact, în primele 3 luni sau cât a fost, 3-4 luni. Exact. La nivel de asociație am pierdut destul de mulți membri, pentru că sunt foarte multe companii care n-au supraviețuit perioadei pandemice. Da? Da. Am pierdut destul de mulți membri în anul trecut. Anul acesta, cumva, ușor, ușor, am mai recuperat câțiva, dar nu chiar pe toți. Sunt companii care au fost desființate cu totul, din păcate. Noi am reușit să ne menținem acolo și anul acesta pare că ne revenim la nivelul de dinainte de pandemie.
Deci anul ăsta spera să ajungeți undeva la nivelul anului 2019, da. Aproximativ. Exact. Cam ăsta e cumva, să zic, și trendul pe piața angajărilor, că în esență m-aș gândi că voi sunteți 100% corelați cu evoluția pieței angajărilor. Dacă se angajează foarte mulți oameni, ai nevoie de genul ăsta de activitate. Dacă nu, nu. Cam asta e și din ce îți dai tu seama tendința în piața de joburi? Da, am observat că după ce la începutul pandemiei a fost o perioadă în care companiile n-au mai angajat deloc oameni, apoi ușor, ușor au început să mai aibă câte un rol, două deschise și asta s-a văzut și în procesul de background screening. Chiar la început atunci cred că se și vehicula aproape 1 milion de șomeri. Bine că erau disproporționați, erau doar din Horeca, restaurante, service, catering și încă câteva, deci nu erau din toate domeniile. Da. Erau oarecum asimetric. Cum a evoluat, să zicem, trecutul recent, cumva? Acum, ușor, ușor își revine la un nivel ok și din ce observăm noi începe să crească destul de mult. Se și vorbește în presă de marea demisie, cumva. Am citit câteva articole în ultima perioadă în care experții spun că ne așteptăm în perioada următoare să fie un val foarte mare de demisii. În funcție de cum evoluează și toată povestea cu valul următor de pandemie. De ce? Pentru că oamenii și-au dat seama în timpul pandemiei că își doresc alte lucruri de la jobul pe care l-au. Ok. Și unde să duc? Ok. Doresc altceva și eu doresc alte chestii, dar nu înseamnă neapărat că am și resurse să-mi cumpăr o grămadă de alte chestii. La alte companii. La alte companii care lor li se pare că ar putea să le ofere acele lucruri care poate nu le aveau până în momentul respectiv. Da, angajează atâtea companii? Depinde, nu știu. Sunt doar niște studii pe care le citeam. Nu ne ocupăm neapărat day-to-day de partea aceasta, dar e interesant de văzut cum o să evolueze piața în perioada următoare. Aici, chiar eu vorbeam înainte de emisiune, experiența mea de acum, cel puțin față de înainte de COVID, acum când dau un anunț de angajare, primesc mult mai multe CV-uri. Acum, partea proastă e că ce am văzut la CV-urile respective e că sunt foarte multe de la persoane fără experiență care au lucrat sau care vor să schimbe domeniul. Gen, văd acolo, eram recepționer de hotel, eram ospătar, eram, nu știu, ceva și vreau să treacă, de exemplu, pe mediul online. Asta e un fel de, să zicem, mic numitor comun pe care l-am văzut la multe CV-uri. Ceea ce, în esență, e bine. Doar că îți dai seama că ai de-a face cu niște candidați care nu au foarte multă experiență sau au experiență, mai să zic, mai mult teoretică, ca să zic așa, știi, pe anumite domenii. Bun. Acum, vreau să întreb cam care ar fi tendința, dar o să întreb un pic altfel. Care sunt companiile care, în principal, cer servicii de genul ăsta ca să-mi dau seama în felul ăsta cam care ar putea să fie tendința pentru viitor? Noi lucrăm foarte mult cu companii din zona de IT. Zona de banking e o zonă iarăși predominantă. Da, noi. La banking m-aș gândi că e foarte multe date confidențiale acolo ar putea să fie. Bine, poate și la IT. Exact. Dar cumva cam aceste două industrie, cumva și industria de HR mai e o industrie importantă, dar acestea două sunt cele mai pregnante în momentul de față. Și explicația e exact cum spuneai, că au acces la baze de date cu informații sensibile, că interacționează direct, nu știu, cu aplicații sau cu diverse sisteme care ar putea să cauzeze anumite probleme dacă sunt lăsate pe mâinile nepotrivite. Acum, IT-ul are și el sau pune accent mai mult pe date de confidențialitate sau pune accent mai mult pe experiența reală a candidaților? IT-ul în ultima perioadă mi se pare că pune foarte mult accentul pe zona de experiență profesională și zona de referințe, pentru că acolo se poate vedea foarte mult din relația cu colegii, din cât de creativ era persoana, cât de implicată era. Sunt informații relevante pentru proiectele următoare pe care urmează să lucreze. Zona legală iarăși e importantă pentru ei și partea de media și social media, pentru că de multe ori acești candidați ajung să interacționeze direct cu clientul și atunci companiile vor să se asigure că pun în fața clientului o persoană care poate să-i reprezinte ok. Chiar și la programare, că programatorii în mintea mea sunt unii care nu prea ies în față, sunt acolo niște buncăre și nu știe nimeni ce fac. Doar că fac o grămadă de bani, dar stau niște buncăre acolo și programează ceva. Chiar și la programare, pentru că sunt și programatori care sunt puși direct față în față cu clientul. Gen sales, mai cumva, pe partea de... Și sales, dar și oameni tehnici. Care lucrează în mod direct cu clientul și atunci, nu știu, dacă se împrietenesc cu el pe Facebook, pe Instagram, pe LinkedIn,
Companiile vor să se asigure că nu o să șeruiască, nu știu, informații nepotrivite. Aha, aha, ok. Pe zona de banking, pe ce se pune mai mult accent? Pe confidențialele datelor sau pe ce anume? În zona de banking se merge mult la fel, tot în zona de experiență, în zona de studii, pentru că acolo sunt cu atât mai relevante partea de certificări, partea de studii pentru anumite roluri din zona de banking, ai nevoie de o diplomă anume pentru a putea presupun lucra. Că nu vorbim neapărat banking la nivel de ghișeu, ci mai curând funcții un pic mai înalte de decizie până departamente care... Vorbim de toate zonele din partea de banking, la fel cum și în zona de IT, de la cel mai junior intern, să zic, care intră într-un job pentru prima dată până la, nu știu, un CTO, CEO de companie, la fel și în zona de banking, de la persoanele care sunt la ghișeu până la oamenii din top management. Ok. Cam cât durează un proces de asta? E clar că diferența de timp va fi dată de cât de mult trebuie să verificați. Dar ziceam, cât de mult durează pentru un proces mai complex, adică pentru cineva care cumpără, ziceam, cam toate verificările? Noi în 5 zile lucrătoare trimitem un raport interim și în 10 zile lucrătoare trimitem un raport final. Și din discuțiile pe care le-am avut cu colegii noștri din asociație, cam asta este norma în industrie pentru timpul în care se finalizează o verificare. Mai sunt și momente, uite, cum a fost acum în luna august, când au fost foarte multe concedii, când poate să dureze un pic mai mult să obținem răspunsurile. Oameni. Exact, da. Nu găsești oamenii la birou sau doamnele secretare de la universități sunt plecate în concediu și atunci poate să dureze mai mult. Dar revenim cu update-ul și ținem tot timpul clienții informați de ce se întâmplă. Cât de important este pentru activitatea sau pentru verificări, activitatea pe LinkedIn a candidatului respectiv? Depinde, din nou, de ce își dorește angajatorul de la rolul respectiv și de la candidatul respectiv. La ce ne ajută pe noi activitatea pe LinkedIn și la ce e de multe ori relevantă este în zona de a vedea cât de implicat și de pasionat e candidatul de un topic anume. Pentru că, nu știu, poate să posteze multe din challenge-urile pe care le întâmpină într-o zi, poate să posteze felul în care a soluționat diverse situații, poate să șeruiască anumite articole de interes și atunci astea pot oferi viitorului angajator o imagine mult mai completă despre cât de activ e candidatul, cât de implicat, cât de pasionat e în timpul liber. Deci e practic cumva un fel de activitate conexă profesional, profesională conexă cumva, ceva de genul ăsta. Da. Deci dacă vrei să dai bine, postează chestii relative de munca ta pe LinkedIn. Sau mai sunt candidați care au bloguri și aici mi se pare foarte interesant. Au bloguri pe care scriu sau site-uri sau postează pe diferite alte site-uri de profil. În special în zona de programare sunt foarte multe site-uri de genul acesta în care oamenii pun diferite situații de care s-au lovit și... Și comentează, gen forumuri. Da, exact. Și asta, în general, sunt pozitiv văzute, cred, în general, mă gândesc. Da. Sunt și situații în care sunt prost văzute? Nu mă refer la situația în care zice, mamă, ce nasol era la angajator, la mama lui Dar de angajator. Alte chestii profesionale care să fie nasol văzute. Cred că depinde foarte mult de companie. Mai e o zonă de care noi ne ocupăm, care e zona de acționariat și implicare în alte companii. Și asta nu e neapărat că ar putea să fie prost văzut, dar ar putea să fie un semn de întrebare. Ne uităm să vedem ce cauți la acțiunea la concurență. Da, exact. Dacă sunt implicați în alte companii și ar putea să fie concurență sau nu știu, ar putea să fie alte Să-l vadă ca un fel de vulnerabilitate. Tu ești acționar acolo și ce cauți tu să lucrezi ceva de genul ăsta. Ok. Asta mă gândesc că ar putea să fie poate, dar nu cred că de la situație, decât de la profilele foarte înalte, știi, ca să fie acționat semnificativ la o companie, în general trebuie să ai destul de mult, 5% peste, și atunci nu cred că se pune problema decât de, repet, candidații cu funcții foarte, foarte înalte. Se întâmplă și la roluri mai micuțe și pot să fie și acționari și administratori sau implicați în orice alt fel în compania respectivă. Verificați și gen investițiile sau activele, proprietățile pe care le au candidații? Nu. Nu mergem în zona asta, nu e ceva corelat cumva cu zona profesională. Aha, deci vă verificați cumva doar zona profesională, sunt activitate din zona profesională și publică care ar putea avea impact în zona profesională. Exact. Aha, ok. Bun, îți mulțumesc mult pentru prezentă și participare. S-a terminat timpul pentru emisiunea de astăzi. Mulțumesc mult. Mulțumesc și tare mult. Mi-a făcut plăcere să fiu astăzi aici. Mulțumesc și mie mi-a făcut plăcere ca invitat să te am. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori. Rămâne, ca de obicei, să ne auzim în fiecare luni, aceeași oră, cu alt subiect de business. Până data viitoare însă, o seară cât mai bună, o săptămână cât mai bună și rămâneți în continuare cu Canal 33.